Robert de Niro este în doliu. Din păcate, Leandro, nepotul celebrului actor, s-a stins din viață la vârsta de 19 ani. Mama tânărului a transmis un mesaj dureros în mediul online. Familia este devastată de durere din cauza pierderii. Nepotul lui Robert de Niro era pasionat de actorie încă din perioada copilăriei. Cu atât mai mult, Leandro a reușit să-l facă mândru pe bunicul lui, dar și întreaga familie de-a lungul anilor. Tânărul a avut o apariție memorabilă în pelicula de succes Star Born din 2018, unde a jucat alături de mama sa. În acest film, el a interpretat rolul fiului lui Dave Chappelle, George Nodles Stone, demonstrând că a moștenit talentul din familie. Este important de precizat faptul că detaliile cu privire la cauza tragică a morții lui Leandro, nepotul îndrăgitului actor Robert De Niro, nu au fost încă dezvăluite publicului momentan. Rămâne de văzut ce se va mai anunța cu privire la acest caz. Dumnezeu să-l odihnească în pace.